Bună și bine ai venit! Dacă ai dat click pe acest video, probabil ai strigat numele copilului tău de mai multe ori și el nu s-a întors. Și te-ai întrebat, e normal? E ceva în neregulă? Ce fac? Astăzi îți răspund onest la această întrebare. Îți arăt când e complet normal, când merită să fii atentă și când trebuie să acționezi. Rămâi cu mine până la final pentru că răspunsul depinde de mai mulți factori pe care îi parcurgem împreună. Primul lucru pe care vreau să îl clarific. Există mai multe motive pentru care un copil mic nu răspunde la nume și cele mai multe sunt complet normale. Primul motiv e absorbit. Creierul unui copil mic are o capacitate de concentrare impresionantă când face ceva care îl interesează. Construiește un turn, se uită la o mașinuță, explorează ceva nou și în acel moment restul lumii nu există pentru el. Dacă îl strici și nu se întoarce, dar răspunde când te apropii sau îl atingi blând, e concentrare normală, nu un semn de îngrijorare. Al doilea motiv, a auzit prea des, fără consecință. Dacă îl strici de 10 ori pe zi și de cele mai multe ori nu se întâmplă nimic important după, creierul lui a învățat să filtreze sunetul numelui lui și a pierdut valoarea de semnal. Al treilea motiv e obosit sau flămând. În momentele de disconfort fizic, un copil mic se închide spre exterior. Nu e selectivitate socială, e epuizare. Al patrulea motiv, vârsta. Sub 9 luni nu ne așteptăm la răspuns consistent la nume. Între 9 și 12 luni apare treptat. La 12 luni ar trebui să răspundă în majoritatea contextelor. Înainte să tragi concluzii, testează corect. Cei mai mulți părinți îl strigă când e absorbit în joacă, când e obosit, când sunt la distanță sau când vocea lor are un ton neutru sau grăbit. Și după spun, nu răspunde la nume. Dar asta nu e un test valid. Cum testezi corect? Alegi un moment când e relaxat și odihnit, nu în mijlocul unei activități. Te așezi la nivelul lui, nu strigi din altă cameră. Spui numele o singură dată, cu voce caldă și clară, nu de 5 ori la rând, și aștepți 3-5 secunde. Dacă se uită spre tine și chiar o fracțiune de secundă a auzit și a răspuns. Fă acest test în 5 momente diferite ale zilei, timp de 3 zile. Notează câte răspunsuri primești. Dacă răspunde în 3 din 5 momente sau mai mult, e în regulă. Dacă răspunde în mai puțin de jumătate din momentele în condiții optime, merită o atenție mai mare. Acum vine partea importantă. Când nu mai e normal și când trebuie să mergi la un specialist. Există câteva semne pe care, combinate cu lipsa răspunsului la nume, trebuie să le menționezi medicului pediatru cât mai curând. Semnul 1. Nu răspunde la nume în niciun context. Nu dimineața, nu seara, nu când e odihnit, nu când ești față în față cu el. Niciodată. Semnul 2. A răspuns și s-a oprit. A existat o perioadă în care răspundea și brusc a încetat. O pierdere de achiziție, indiferent ce e, merită investigată. Semnul 3. Lipsesc și alte semne de comunicare socială. Nu arată cu degetul,
Nu urmărește privirea ta când arăți spre ceva, nu imită gesturi sau expresii, nu caută contactul vizual. Când lipsa răspunsului la nume vine împreună cu aceste semne, nu aștepți. Mergi la pediatru și ceri o evaluare. Nu pentru că știm că e ceva grav, ci pentru că evaluarea timpurie, înainte de 2 ani, face o diferență uriașă în orice caz. Cu cât mai devreme identifici ce se întâmplă, cu atât mai repede poți acționa. Acum, indiferent în ce categorie ești, iată ce poți face acasă începând de azi. Primul lucru, dai valoare numelui lui. Când îl strici pe nume, se întâmplă ceva bun după. Un zâmbet, o îmbrățișare, un moment de joacă. Îl înveți că numele lui e o invitație spre ceva plăcut, nu o comandă sau o interdicție. Al doilea lucru, reduci frecvența. Dacă îl strigi de 20 de ori pe zi fără consecință, numele lui și-a pierdut puterea. Strigă mai rar și fă ca fiecare strigare să conteze. Al treilea lucru, jocuri cu numele, cucubau cu numele. Îl chemi și apar cu un zâmbet mare. Îl chemi și dai ceva care îi place. Îl chemi și îl ridici în aer. Asociezi numele cu bucurie. Al patrulea, te poziționezi corect. Nu strigi din altă cameră. Mergi la el, te pui la nivelul lui, stabilești contact vizual și după spui numele. Creezi contextul potrivit pentru succes. Aceste lucruri nu costă timp în plus. Se întâmplă în momentele care există deja în ziua voastră. Dacă ai ajuns până aici, ai deja un răspuns mai clar la întrebarea cu care ai venit. Dacă copilul tău răspunde uneori, dar nu întotdeauna, testează corect, dă valoare numelui lui și continuă. Dacă nu răspunde niciodată, în niciun context și lipsesc și alte semne de comunicare, nu amâna. Mergi la pediatru. Și dacă vrei să știi ce faci acasă zilnic pentru a construi comunicarea, am lăsat linkul în descriere pentru comunitatea mea gratuită. Abonează-te la canal pentru videouri săptămânale despre limbajul copiilor mici. Ne vedem la următorul video.